Salut, sunt Valeriu. Acesta este tutorialul cu numărul 4 din seria de tutoriale Java pentru începători. Astăzi vă voi vorbi despre moștenire și suprascriere. Deci vom avea nevoie din nou. Creăm un proiect, Java Project, moștenire. Da, în acest proiect vom crea 4 clase. Da. Clasa main, care va conține, apropo, metoda aia principală despre care vă vorbeam de unde se începe compilarea programului, o puteți bifa aici, se creează automat. Deci veți vedea acolo. Dar pentru exersarea ați putea o scrie de fiecare dată. Deci uitați-vă metoda noastră principală. Așa. Vom avea nevoie de o clasă o superclasă. Numele, chiar și numele își voi pune superclasă. Nu contează. Superclasă. Și 3 clase care vor moșteni această clasă. Bine, Ana, Alina, nu, altă literă. Lin, Cat, nu are important. Și Didi. Didi. Așa. Deci, în aceste 3 subclase, să le zic așa, ele sunt clase, vom crea o metodă. Deja știm ce este metodă. Public, void. Va spune un mesaj. Ce va face această metodă? Pur și simplu va afișa un mesaj. System.out.println. Calculatorul meu. Așa, un mesaj. De exemplu, îmi place vara. Așa. Punct și virgulă. Această metodă o vom copia în fiecare clasă, ca să nu mă chinui. Să nu pierdem timp. Așa, în fiecare clasă. Deci avem 3 clase, Ana, Cat și Didi, care au o metodă, mesaj. Această metodă. Deci, cum v-am spus, ca programul să afișeze ceva, acum o vedem că nu afișează nimic. Ca să afișeze ceva, avem nevoie ca să dăm link-uri la aceste metode din acele clase pentru ca să funcționeze. Cum se creează un link la o metodă din altă clasă? La o metodă din clasa principală am văzut cum. De exemplu, dacă aveam metoda în această clasă, atunci pur și simplu scriam denumirea metodei, cum la noi denumirea este mesaj, da? Păi scriam mesaj, punct și virgulă și atât, da? Dar dacă se află în alt clasă, cum este în cazul nostru, în clasa Ana, Cat sau Didi, avem metoda mesaj, păi avem nevoie să creăm obiecte de tipul acelor clase. Cum se creează un obiect de tipul acelei clase? În felul următor. Scriem numele clasei Ana, denumirea obiectului care îl vom crea, de la numele Ana vom crea A, eu îl voi pune A, și new Ana. Deci am creat un obiect de tipul clasei Ana, de tipul acestei clase. Tot așa vom crea și obiecte pentru tipul clasei Alina, Cat și Didi. Deci schimbăm aici Cat. Denumirea obiectului îl voi pune C, de la prima literă, să fie mai clar. Și clasa Didi, D egal new Didi. Exact. Am creat obiecte de tipul acestei clase. Acum, cu aceste obiecte, noi putem să apelăm metodele acelor clase. În fiecare clasă avem metoda mesaj. Da, deci, cum afișăm această metodă? Pentru clasa Ana, folosim obiectul A. A punct și folosim metoda care vrem să apelăm. Simplu. Pentru Cat, C.mesaj. Metoda care dorim să apelăm. Și pentru Didi, D punct.
mesaj. Nu e foarte complicat, deci e destul de ușor. D egal cu mesaj. Așa. Și acum când vom da la execuție, vom observa că vor apărea 3 mesaje. Îmi place vara. Adică și lui Ana, și lui Cat, și lui Didi îi place vara. Bine, dar ce s-ar întâmpla dacă acum fetele s-au ars la soare și deja nu le mai place vara? Ei bine, ar trebui să umblăm, să schimbăm la fiecare clasă. Nu îmi place vara, nu îmi place. Cat, nu îmi place vara. Nu. Dar, ei bine, va funcționa, uitați. Nu îmi place vara. Deci, nu îmi place vara, nu îmi place vara, nu îmi place vara. E bine, se poate de făcut așa în cazul când avem doar 3 clase, cum avem în cazul nostru. Dar dacă ne imaginăm că avem un proiect mare, unde avem mii de clase, poate chiar sute de mii de clase, păi ideea să schimbăm la fiecare nu e prea bună, o să consume timp, resurse, cred că nici nu se apucă nimeni să facă așa ceva. De aceea în Java este așa o noțiune ca moștenire. Păi, ce este moștenirea? Păi, vom șterge metoda mesaj din clasele astea, din fiecare clasă. Deja nu va mai fi metoda mesaj. Șterge. Așa, acum clasele noastre sunt egale, da? Și o vom pune în superclasă. Într-o clasă care va fi o clasă principală, de bază. Și vom scrie aici, da, nu îmi place vara. Nu îmi place vara. Dar cum să facem? Vedem că aici în main deja avem eroare. Pentru că deja metoda mesaj nu o mai avem nici în Ana, nici în Cat, nici în Didi. Le-am șters. Și pentru aceasta vom folosi moștenirea. Cu moștenirea noi putem să moștenim metoda mesaj în fiecare clasă. Adică dacă vom scrie extends și denumirea la clasa de bază, în cazul nostru superclasă. Acum Ana are acces la metoda mesaj din superclasă, deoarece aceasta o moștenește. La fel vom face și pentru Cat și pentru Didi. Extends superclasă. Extends superclasă. Așa. Observăm că eroarea dispare. Dăm la execuție. Nu îmi place vara. Imediat. Nu îmi place vara. De 3 ori. Deci, am observat ce este moștenirea, care e avantajul. Nu trebuie să schimbăm la fiecare. Schimbăm un cuvânt în superclasă, se schimbă la toate clasele. De exemplu, ador iarna, nu contează. Ador iarna. Și observăm că e valabil pentru fiecare clasă. Chiar dacă în aceste clase nu există nicio metodă. Aceasta le moștenește pe cea din superclasă. Bine, acum presupunem că Didi toți adoră iarna, dar Didi adoră toamna, da? Păi, în Java este așa o noțiune ca suprascriere. Deci, dacă se vom schimba aici ca ador toamna, se va înțelege că și lui Ana îi place toamna și lui Cat îi place toamna, da? Dar noi avem nevoie numai lui Didi să-i placă toamna. Deci, în acest caz apare noțiunea de suprascriere. Deci, metoda care se află în superclasă, o copiem, o punem în clasa care dorim să o suprascriem, public Didi. Și aici scriem ador toamna. Deci observăm că aici apare chiar o săgeată verde unde arată override, în traducere suprascriere. Deci la mesaj deja va apărea ador iarna, ador toamna. Deci e foarte simplu și foarte util. Acesta cred că în fiecare program deja care o vom utiliza, vom folosi noțiunea de override, adică suprascriere, și noțiunea de moștenire. Mai ales când vom lucra cu interfețe, fără moștenire nu vom putea. Deci cam atât pentru azi. Următorul tutorial îl voi face, cred că săptămâna viitoare. Vom vorbi despre suprascriere și supraîncărcare. Cred că la această temă trebuie să acordăm mai multă atenție. Bine, o zi bună!